Bună seara și bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, la emisiunea Reflector Analitic. Pentru că suntem la finele anului 2017, am zis că ar fi firesc să facem o totalizare a anului politic în ceea ce privește activitatea Consiliului Municipal Chișinău. Din acest considerent, salut prezența în studio a doamnei Eugenia Ceban, consilier PSRM în CMC. Bună seara și bine ați venit în cadrul emisiunii noastre, doamna Ceban. Bună seara și bine v-am găsit. Și Ion Ștefăniță, consilier neafiliat în CMC. Bună seara și bine ați venit, domnule Ștefăniță. Bine v-am găsit. Doamna Ceban, haideți să începem de la un aspect general. Cum a fost 2017 pentru fracțiunea pe care o reprezentați în CMC? Anul 2017, pentru fracțiunea consilierilor municipali a Partidului Socialiștilor, a fost un an greu, dar a fost totodată și un an reușit. Fiindcă majoritatea consilierilor din fracțiunea Partidului Socialiștilor am fost aproape de oameni, am fost permanent în audiență, auzind doleanțele cetățenilor din municipiul Chișinău și din suburbii, ne-am consolidat și mai mult, necătând că este o fracțiune foarte tânără din consilieri tineri, dar vreau să vă spun că avem o echipă bine pregătită, o echipă consolidată, avem în echipă foarte mulți profesioniști și cred că asta a fost cel mai important, că pe parcursul întregului an ne-am străduit ca cele doleanțe, cele propuneri care au venit de la cetățeni, în marea majoritate să găsim un numitor comun cu fracțiunea Partidului Comuniștilor și celor fără de partid, cu fracțiunea partidului nostru, cu consilierii neafiliați și în marea majoritate am reușit un șir de probleme sociale, că astăzi problema cea mai arzătoare practic între cetățeni sunt problemele sociale cu care ei se confruntă zi de zi și am putut să aprobăm, să abordăm și să chiar și să implementăm, să executăm aceste decizii și cred că asta este cel mai important atunci când ai un sfârșit de an și vezi roadele pentru ce ai muncit împreună cu echipa întreagă, la ce le mulțumesc tuturor și celor din alte fracțiuni, fiindcă asta este cel mai important. Domnule Ștefăniță, haideți să vorbim cum a fost 2017 pentru un consilier neafiliat. Și poate aici v-aș întreba o chestie destul de tranșantă. În anul 2017, viziunile dumneavoastră legate de municipiul Chișinău, nu vorbesc de cele politice, nu s-au regăsit poate într-o anumită fracțiune ca să faceți parte dintr-o familie mai mare, așa, luat în ghilimele de rigoare? Eu cred că indiferent de fracțiuni, da, culori politici, fiecare consilier are un angajament în fața, da, chișinăuienilor, în fața urbii și respectiv prioritate trebuie să fie pentru fiecare din noi, cei care am venit pe o listă sau alta, în serviciul cetățeanului. Asta trebuie să stă în față și respectiv lucrul ăsta trebuia să fie înțeles și în 2015 și în 2016. 2017, în raport cu cei 2 ani de la început de mandat, eu îl consider unul mai constructiv, mai cu randament de lucru. Se putea și mai bine și la început de an 2017, pentru că în primăvara acestui an încă polemicile dure, da, aceste puncte de vedere diferite care au existat în permanență în Consiliul Municipal Chișinău, ele au dominat. Eu mi-aduc aminte când moderam ședința pe data de 3 martie, cum am fost luat pe sus de colegii din fracțiunea PSRM, dar toate au trecut. Eu cred că trebuie să înțelegem, da, că problemele din oraș nu au culoare politică. Și lucrurile astea trebuie să ne unească de la stânga la dreapta. Asta este o deviză pe care o spun, că indiferent de în care formațiune venim, trebuie să se privească constructiv și să dăm soluțiile pentru toate problemele din urbă. Problemele sunt foarte multe în oraș, s-au acumulat în ultimii 10 ani și ele trebuie să fie soluționate. Astfel ca și cele peste 1600 de proiecte de decizii care ele stau în secretariatul Consiliului Municipal Chișinău să fie aprobate de legislativ local, astfel ca și cetățeanul, fie că este o problemă de arendă, fie că este eficiență energetică sau schemă de transport, planuri urbanistice zonale sau reactualizare, planul urban general, toate aceste probleme trebuie să fie
realizate, da? Conform planului de activitate. Doamna Ceban, haideți să vorbim un pic despre un fapt care ar putea cei mai mulți dintre telespectatori să zică că este de pionierat. S-a reușit a adopta bugetul și s-a reușit poate a forța nota, hai să o spunem așa cum am văzut-o noi cei dincolo de sala de ședințe, pentru unele proiecte de legi. Care a fost adevărata stare de lucruri cu legată de bugetul pentru anul 2018? Adevărata soluție a fost aceea, cum a spus și colegul meu Ștefăniță, că practic atât fracțiunea Partidului Socialiștilor din Consiliul Municipal, cât și celelalte fracțiuni au pus pe prim plan factorul uman. Și vreau să vă zic că în acest domeniu, desigur că s-a discutat din enumărate ori ceea ce ține de bugetul pentru anul 2018, au fost dezbateri publice cu societatea civilă, au fost atât la prima lectură cât și la a doua lectură și cred că nu ne-a reușit pentru anul 2018 chiar să ne propunem și mai mult și a fost un consens, fiindcă fiecare consilier, cum a spus colegul meu, vrea, își dorește ca în fața acestor chișinăuieni care ne-au dat votul de încredere, plecând să nu ne fie rușine, să plecăm cu, la sfârșit de mandat cu fruntea ridicată și să soluționăm ceva. Lumea vă cunoaște, cer scuze că vă întrerup, ca un promotor pentru proiectele sociale. Iată, la final de an, ce am putea trece în revistă? La final de an am putea foarte mult trece în revistă, fiindcă eu aș începe de la aceea că deciziile care noi le aprobăm încă în mare măsură depinde de executarea lor și de acei angajanți, de acei șefi de direcție a executivului. Și desigur că la acest capitol noi pe parcursul anului am avut foarte multe probleme, am insistat la multe demisii, am insistat chiar și până la finele ultimii ședinți ca să se înceapă în sfârșit reforma primăriei și a subdiviziunilor Consiliului Municipal, ca unii șefi de direcție să-și găsească de drum, fiindcă dacă nu și execută, a unele direcții ne propunem chiar în prima lună anului viitor să fie lichidate, veți afla și despre aceasta, fiindcă nu poate fără sfârșit să predomine ceea ce se întâmplă în municipalitate împotriva cetățenilor. Dați cu dumneavoastră chiar să ne amintim și aceea lege care a fost aprobată la 21 iulie, legea 192, când vă dați seama că noi deja consilierii nu am mai putut pe parcursul verii, fiindcă a fost aprobat bugetul la două lecturi în luna mai și noi am așteptat ca de la alianța de guvernare să meargă centralizat pentru aceiași profesori un adaus la salariu, pentru aceiași bucătari, pentru personal auxiliar din grădinițe și în sfârșit noi când am ajuns în luna septembrie am discutat chiar din primele zile de mandat despre aceasta, dar mă rog, sunt niște chestii care sursele financiare vin de la bugetul central. Și iată, împreună am găsit, am înaintat, în mod de urgență am perfectat proiectul ca să nu obișnuim și această categorie la care le încredințăm ce avem mai sfânt pe lume copiii și împreună am votat ca să li se acorde 50% la bucătari, la personal auxiliar din grădinițe. Și desigur că eu nu știu dacă colegul meu va confirma aceasta, a fost dureros că noi peste o lună jumătate aflăm că aceiași la care Partidul Liberal nu ne-au susținut în Consiliul Municipal și deoarece șeful direcției interimar de la Direcția Educației era tot de la Partidul Liberal, domnul Fleaș, a abandonat, știți, nu a fost împreună cu șefii direcției din teritoriu ca să execute decizia Consiliului. Oamenii nu și-au ridicat salariile, nici nu le lucra programă, nu le lucra nimic și în două zile după ce s-a ridicat problemă, știți, nu și-au dorit pentru oameni să lucreze ceea ce a spus și doamna Nemirencu la ultima ședință despre direcția sănătății și despre direcția educației cu alimentația copiilor. Deci e să știți că orice proiect care a fost votat a fost foarte multe eforturi depuse, dar și mai mult trebuie să le depunem atunci când trebuie să fie executate, fiindcă acum m-am convins că orice decizie trebuie să fie controlată executarea lui tot de noi consilierii. Domnule Ștefăniță, vreau să revenim la ultima ședință a Consiliului Municipal Chișinău, unde s-au discutat, ziceam și la introducerea în cadrul acestei emisiuni, mai multe chestiuni stringente. Vreau să discutăm un pic despre apă canal. S-a votat comercializarea creanțelor, da?
Ați fost votul de aur sau ce s-a întâmplat acolo? Ca eu să cred că nu trebuie să fie analizate lucrurile de vot de aur. Sunt proiecte de decizii care trebuie să fie aprobate de CMC și lucrurile se miște înainte. Eu mi-aduc aminte, în primăvară tot eram considerat un vot de aur atunci când se discuta proiectul de decizii privind eficientizarea energetică pentru 25 de instituții, de învățământ, din sănătate. Și atunci, evident că am fost criticat în primăvară când am votat acel proiect de decizii. Dar eram în perioadă limită, adică trebuia cât mai urgent să fie aprobat acest proiect de decizii. Iată că deja în toamnă, când a fost completat acest proiect de decizii, a fost votat de la stânga la dreapta fără nicio polemică, așa să spunem. Orice proiect de decizii poate fi completat cu amendamente și adus la varianta lui finit finală și evident că vine în serviciu copiilor, deci cetățenilor care locuiesc în oraș. Deci eu nu vreau să merg pe varianta de politicii de șantaj, da? Că eu aș fi votul de aur. Noi fiecare trebuie să ne dăm seama și reiterez, noi trebuie de fiecare dată să fim în serviciul acestei urbi. Da? Și evident că voi vota de fiecare dată atunci când proiectul de decizie trec prin prisma legii, trec prin executiv, au avizile comisiei de specialitate și dacă toate acestea le întrunește proiect de decizie, de ce nu să votăm? Pentru că la noi, de multe ori, pe orice proiect de decizie se face foarte multă politică. Da? Eu cred că noi trebuie să delimităm foarte clar politicul de problema propriu-zisă și toate acele proiecte de decizie care stau în sertarele executivului să fie mișcate de CMC. Pentru că este nu doar și vina executivului care tergiversează un subiect sau altul, dar este problema și noi la Consiliul Județean Chișinău și noi trebuie să fim un bun exemplu. Dacă vrem ordine în orașul nostru, trebuie să ne facem ordine în sala de ședință acolo, în primul rând. Unul vorbește, toți 50 ascultă. Asta ar fi, să avem o cultură de comunicare. Având o cultură de comunicare în Consiliul Județean Chișinău, toate problemele vor fi soluționate cu un randament sporit, da, de lucru. Deci, reiterez, nu sunt votul de aur, eu sunt un vot care vine în serviciu orașului. Și în permanență au fost prioritate toate obiectivele care au fost anunțate și în 2015 în campanie electorală. Dar eu cred că cei 51 permanent trebuie să aibă un obiectiv comun pentru a dezvolta un Chișinău durabil, un Chișinău care să fie deschis către investiții, da, pentru toți agenții economici. Iată și cu, ați văzut subiectul cu Dedemanu. Da, ajungem să discutăm. Ismail 99. Eu tare mult insist că acest proiect decis să fie înțeles de toți, de la stânga la dreapta. Pentru că noi cam o facem așa pe deștepție de 26 de ani și ne bălăcim în haosul ăsta care domină în oraș, respectiv nu dăm voie agenților economici din străinătate să investească în economia locală. Ori fac o paralelă. La 1889, primul tram care a circulat în Chișinău a fost cu investițiile belgene. Societatea de transport din Belgia a investit în rețelele de comunicare, da, și a fost creat acest tip de transport, tramvaiul, da, care la 1930 deja a mers sub electricitate. De ce nu deschidem, iată, această posibilitate a colegilor noștri? Producătorul nostru autohton, pentru că era o principală teză. Am menționat la ultima ședință, că aici trebuie să se implice, evident, și la nivel central, guvernul, pentru a proteja produsul autohton, iar cei care, agenții economici locali, să fie susținuți. Minimul 60% din produsul autohton să se regăsească pe rafturile acestor hipermarketuri care vin în Republica Moldova. Da. Deci eu acest lucru l-am văzut și în Republica Franceză și în Belgia, și alte țări europene. De ce nu? Din Rusia, din Federația Rusă. Lasă să vină, nicio problemă. Da, dacă vrem să creăm locuri de muncă, dacă vrem să dezvoltăm urba, noi trebuie să deschidem poarta larg deschisă către acești agenți economici. Doamna Ceban, care e punctul dumneavoastră de vedere? Haideți să pornim de la, spuneam ceva mai devreme, de la canal, după ce ajungem să discutăm și despre Dedeman. Punctul meu de vedere este un punct comun cu a fracțiunii Partidului Socialiștilor. Ceea ce ține de apă canal, eu cred că vor urma schimbări la apă canal, fiindcă este dosar penal deschis, ceea ce s-a întâmplat, că
peste 1.600.000 și au permis consilierii liberali cu angajații liberali ai primăriei să primească să ridice compensații în 2016 pentru nicio activitate economică. Lumea trebuie să cunoască că atunci când pensionarii sunt puși în genunchi ca să plătească cuburile suplimentare de apă, apă canal, se lăfăiește în sute de mii de lei pentru fiecare consilier care va fi scos la egal. Da, și sedii de milioane și de fapt e dificil. Ceea ce a spus colegul meu de proiectul cu eficientizarea, eu aș vrea să adaug că eu i-aș da crezare domnul Ștefăniță, numai domnul Ștefăniță, aș vrea să fiți obiectiv, că ceea ce s-a întâmplat în luna mai și nu s-a votat de atât, că acest proiect a fost exact ca și cu parcările făcute de Partidul Liberal, echipa Partidului Liberal și Chirtoacă, și numai înspre toamnă s-a ajuns la numitorul comun, s-a schimbat contractul, a mers conducerea primăriei la alte discuții, contractul, achizițiile publice vor fi petrecute din nou, grupul de lucru s-a schimbat, adresele vor fi schimbate, fiindcă în proiectul care a fost nou dat erau incluse acele adrese de unde erau deja efectuate lucrările și pur și simplu aceștia erau niște bani spălați pentru ce noi, fracțiunea Partidului Socialiștilor, nu am susținut-o și noi nu odată ne-am spus și vă spun și în această emisiune că fracțiunea Partidului Socialiștilor nu va accepta proiecte să voteze pentru proiectele funciare, fiindcă sunt de zeci de ani unii cetățeni care își așteaptă dreptul în primărie și nici de cum nu nimeresc proiectele lor nici la comisie, nici pe ordinea de zi a ședinței Consiliului. Mai mult ca atât, pentru agenții economici ne propunem ca într-adevăr în sfârșit să fie transparente și să fie acele achiziții publice ca în bugetul municipal, să fie surse financiare suplimentare, să acoperim la buget, că toți ne dorim să facem una altă, dar trebuie să avem și venituri. Aceeași problemă de arendă, de locațiune trebuie să fie transparent. Până în sfârșit, noi avem o conducere la Direcția de Economie complet neprofesională, fiindcă toate lacunele vin de acolo și până nu o să fie regulamentul achizițiilor publice, ceea ce ține de locațiune, nu o să putem merge mai departe. De aceea, noi stăm pe poziția noastră, noi vom începe pentru cetățeni, pentru chișinăuieni, pentru ca să punem capăt la aceste fără de legi care dumneavoastră le vedeți cu cât îngânfare și le-au pus cu Chirtoacă și toți că nu-s de vină, dar până la urmă este dovedit și eu cred că o să-și spună punctul de vedere organele abilitate, atât cu parcările, cât și cu funciare, cât și cu locațiunile, și de aceea eu vreau ca să înțeleagă cetățenii clar. Noi suntem în slujba poporului, noi suntem pentru ei, noi vom soluționa pentru locatari și nu pentru buzunarul cuiva. Asta e viziunea noastră. Domnule Ștefăniță, doamna Ceban a făcut publică o sumă pe care o aveam și eu notat undeva, 1.600.000. Ați știut de această sumă? Ce s-a întâmplat? Deci eu cred că această sumă trebuie să fie cunoscută de organele de drept și nu doar din LAP, canal sau din alte direcții de profil din cadrul primăriei. Noi avem foarte multe ilegalități care s-au produs în această perioadă. Inacțiunea, irresponsabilitatea care a dominat și respectiv un audit, da, care poate fi făcut în orice structură, arată aceste ilegalități. Și aici este, cred că, cazul organelor de drept și orice infracțiune să fie calificată, iar cei care sunt vinoveți să fie trași în țeapă. Deci să fie pus, deci, învinuiți, să fie pedepsiți. Respectiv, dacă vorbim de politica de cadre, evident că trebuie să rămână doar cei care au fost în serviciu cetățean, în serviciu domeniului de activitate. Deci, în continuare, eu sper că în 2018 noua conducere, care sunt doamna Silvia Radu, primară interimar, va atrage o atenție la această politică de cadre și în direcțiile de profil să rămână doar cei care vor să lucreze și vor avea un randament de muncă. Pentru că problemele s-au acumulat multe și ele trebuie soluționate. Dar ele pot fi soluționate doar de adevărații profesioniști care sunt motivați să schimbe lucrurile. Și este foarte important ca direcțiile de profil care formează executivul să fie în comunicare cu legislativul local, cu consilierii locali. În activitatea, iată, de 2 ani jumătate, eu am avut cazuri când nu am putut obține o informație sau un proiect decizie, cum am menționat și doamna Eugenie. În calitate de consilier, dar ce să zicem despre o cetățeanul de rând care este pur și simplu fotbolit. Eu mi-aduc aminte în 2016 când anumite petiții care veneau de la cetățeni și eu încercam să obțin
un răspuns de la primarul general la aceste petiții, din ianuarie, mai nu se putea obține un răspuns. Respectiv, trebuie să răspund cetățenilor la aceste solicitări. Deci, eu consider că ce s-a produs în 2017, această irresponsabilitate la nivel de piramida administrativă, eu cred că lucrurile deja merg spre bine, da? Și cei care se fac vinoveți pentru aceste ilegalități și în dosarul cu parcările și toate celelalte să fie pedepsiți. La răspundere. De trași la răspundere. Domnule Ștefăniță, domnule Ceban m-a operat cu un termen destul de interesant, mi l-am notat aici, lacunii la capitolul achiziției. Sunt create artificial aceste lacuni sau legislația a lăsat o fereastră așa de a ocoli legea? Bine, la noi legislația poate fi interpretată după anumite interese, dar eu cred că achizițiile trebuie să treacă transparent. Da? Fiecare... Trebuie sau sunt deja? Bine, ele sunt în ultima perioadă, vreau să spun, din luna mai, anume de la ziua arestărilor, da, primele arestări, 25 aprilie, respectiv a doua etapă, 25 mai, lucrurile s-au schimbat în municipalitate. Deci mulți care erau într-un relax au trecut de la inacțiune la acțiune. Însă și vedeți după șantierele astea mari care au fost pe bulevardul Ștefan cel Mare, pur și simplu s-a avansat, s-a schimbat puțin spiritul în oraș. Deci eu... Vizibil văd și publicitatea a fost demontată, mai multe gherete măturate, adică curățate spațiul public. Deci lucrurile astea sunt vizibile deja și eu consider că ele trebuie să urmeze. Locomotiva municipală trebuie să se miște într-un randament de muncă. Noi trebuie să fim în comunicare. Da. Doamna Ceban, împărtășiți aceeași viziune? Lucrurile se mișcă? Eu aș împărtăși această viziune împreună cu colegul, că eu îl înțeleg că dumnealui tot primește această dureros, dar la achizițiile publice, mai ales în municipii, în subdiviziunile primăriei și a Consiliului, este încă foarte mult de lucrat și eu cred că conducerea primăriei, la moment după aprobarea bugetului la două lecturi, urgent trebuie să emită o dispoziție de a stopa până când aceste fără de legi și nu a permite... până la reorganizare și lichidarea unor direcții, anunțarea achizițiilor, fiindcă noi știm și avem foarte bine pus la punct unele scheme frauduloase, să nu mai vorbesc mai departe, aceeași direcție sănătății luați-o numai la o singură instituție când a fost reparații la Casa în Vadul Vod de odihnă medic. Aproape 8 milioane de lei au fost transmis, a câștigat achiziția o firmă, au fost transferați banii încă la vreo 6-7 subfirme, avem actul de acum și de la CNA și de asta, și fără adrese, pe o adresă din Vasile Lupo 25 din Orhei, dar administratorul din Transnistria, și vă dați seama, aici nici nu mai ai poți să ai dubii, ceea ce a vorbit și doamna Nemirenco, că la sfârșit de an ne trezim cu transferări de la un articol, de la o instituție la alta, dar nu se fac principalele obiecte la care s-a cerut, fiindcă de ani de zile, dacă au fost peste 10 ani la guvernare Partidul Liberal, spuneți-ne dumneavoastră, eu cred că și același domnul Ștefăniță va fi de acord. Eu nu odată le-am spus la Consiliu să-i lăcuiva din Partidul Liberal ochii și să meargă de la primărie, măcar până la prima stație sau până la piață. Și să vadă că nu sunt treceri tactile, nu sunt semafoare sonore pentru cei nevăzători, nu sunt ascensoare la o policlinică. Încercați și mergeți la o asociație medicală, iată acum dacă o să fie ghețuș sau ceva, și conduceți-l pe o persoană cu deficiențe locomotorie, la cărucior, din urmă ridicați-l pe pantele astea, care ele nici nu corespund. Chiar nu s-o putut în 10 ani câte un ascensor care se ridice de jos până la primul etaj. Noi ne-am planificat, împreună am votat ca în 2018 să fie procurate la toate asociațiile medicale așa ascensoare, să fie instalate deja semafori sonore și fiți buni și fiți convinși. Eu sunt convins că cu plecarea lui Poiată se va schimba lucrurile la direcția de transport, fiindcă nu se mai poate așa să mergem mai departe, atâtea reparații de drumuri și nimic pentru oameni nu făcut, că noi nici drumuri nu avem, totul e fraudat, uitați-vă, nu este clar unde se duc aceleși materiale care de acum au fost depozitate, fie asfaltul, fie pavajul, fie... când noi putem le da la grădiniță, la școală, măcar același trotuar să meargă copiii. Pavajul, tot e clar, la mesager 13 este depozitat tot și respectiv va fi repartizat la școală. Acum este, fiindcă în ultima ședință a Consiliului, vă dați seama, până acum, chirtoacă prin dispoziție
funcția sa liberă partizan. Și după plecarea lui Poiata a fost nevoie de făcut proiectul de decizie că să treacă toată această repartizare prin Consiliul Municipal și eu cred că asta este bine, dar vreau să vă zic totuși, cu achizițiile rămâne de dorit și de schimbat la 360 de grade modalitatea de petrecere acestor achiziții. Domnule Ștefăniță, totuși ce s-a întâmplat la Vadul lui Vodă, la casa medicală, da? De acolo poate termenul scapă. Poate eu nu, sunt, nu m-am documentat pe acest caz, dar cu siguranță dacă doamne, organele drept ne-au auzit ceea ce a menționat doamna Eugenia, eu cred că pot să se autosizeze și respectiv să documenteze acest caz. Și dacă sunt aceste ilegalități, să fie pedepsiți cei care sunt implicați în aceste scheme de spălare a banilor. Domnule Ștefăniță, eu vreau să vă întreb. Iată anul 2017, poate urmează să fie urmate și în 2018. Cum ajutăm, poate, tinerile, familiei? Natalitatea scade, cred că nu este o noutate, nu inventez acum bicicleta când zic lucrul ăsta. S-a discutat ceva despre proiectul ăsta, revenirea la prima casă, un proiect ce a ajuns deja la nivel de guvern. Care este starea reală de lucruri în Consiliu? Deci, cu prima casă, nu știu, trebuie să întrebăm primarul general, că el a trâmbițat mult pe acest proiect. Am înțeles că nu a avut finalitate proiectul prima casă la nivel de municipiu, respectiv rămâne doar o promisiune electorală care a venit de la cei care au condus municipalitatea în ultimii 10 ani. Dar îi ajutăm cumva? Evident că trebuie să-i ajutăm să avem o politică socială la nivel de municipiu, deci din câte cunosc cei din fracțiunea PSRM-ei, pentru ei este o prioritate, tot ce înseamnă sfera socială. Eu mai mult lucrez pe problemele de urbanism, transport, da, cultură, patrimoniu. Iată, aici eu pot să vă răspund la orice întrebare. Plan urbanistic, respectiv, atunci, ajungi iată, la ultima ședință, noi am votat caietul de sarcini privind schema de transport în municipiul Chișinău, așa cum ar trebui să se dezvolte transportul, cum trebuie să fie fluidizat traficul. După aceasta urmează reactualizarea planului urbanistic general, pentru că este un lucru necesar. Din 23 martie 2007, acest document de planificare urbană, care cu regret nu a fost implementat, așa să spunem, au trecut 10 ani, el trebuie să fie reactualizat. Și în primul rând, evident, când vorbesc de reactualizare, insist, ținând cont de primul domeniu de activitate, deci de patrimoniu cultural, deci bulevardul Cantemir, care nu trebuie să se regăsească în acest plan urban general, care va nivela, spunem, ceea ce a mai rămas din partea medievală a orașului istoric, respectiv va fi etapa a doua, deci de reactualizare. Ca să continuăm cu elaborarea puzzle-urilor pe sectoare și așa cum s-a dezvoltat urba noastră din perioada postbelică, de la primele planuri urbanice al lui Șciusev, al lui Șoihet, al lui Curț, iată, noi trebuie să continuăm în aceeași manieră ca orașul să-l dezvoltăm strict în baza documentației urbanistice. Regula de joc trebuie stabilită în oraș. Ca nu agenții economici să construiască în spații verzi sau peste casele oamenilor, dar în baza documentației de urbanism. Unde fiecare vede clar ce construim, unii construim, cu ce regim de înălțime, cu ce funcționalitate. Da. Și domnule Ștefăniță, dumneavoastră vorbiți despre, hai să zic, metoda ideală. Uitați-vă că acum 2 luni în urmă, dacă nu mă înșel memoria, chiar cu sătenii mei, pentru că sunt dintr-o suburbie de aici, au ieșit la proteste în fața primăriei pentru că nu avem un transport care ar face legătura dintre Chișinău și Trușeni. Spre exemplu, poate să fie interpretat aici în mod diferit, dar oamenii ăștia, 10.000 sau 12.000, se interesează zilnic. Probabil au bătut și la ușile dumneavoastră. Domnul Madana, cine a condus direcția transport și căi de comunicații? Colegi de clasă sau oamenii profesioniști din domeniu? Dar atunci noi, ce facem? Cum le explicăm oamenilor? Oamenii trebuie să fie atenți atunci când votează un partid sau altul. Deci și respectiv să solicite că în cazul că nu sunt soluționate problemele lor, cu adevărat este o metodă de a prezenta problema prin protest. Dar este cazul ca și direcția de transport să țină cont de aceste nemulțumiri și aceste petiții care vin de la cetățeni. Deci în acest sens, noi trebuie să ținem tot ce înseamnă achiziții de autobuse și transport public urban. Dacă vrem să rezolvăm problema de fluidizare a traficului, evident trebuie să dăm un confort în transport public urban. Da. Deci, odată ce vom... Eu văd lucrurile în felul următor, de fapt, domnul Madan. Vă rog.
Regia de transport electric cu parcul urban de autobuze, în perspectivă eu văd ca o entitate unică, da, o comasare. Deci va fi transportul public urban Chișinău. Da? Și această nouă structură cu singură contabilitate, iată, noi la ultima ședință am votat și caietul de sarcini cu taxarea electronică, da? Da. Și eu sper că... Un proiect care a stat pe rafturi mult timp. Da, și iată, în sfârșit a fost creată o comisie, în comisie s-a lucrat, în 10 ședințe, iată, s-a elaborat acest caiet de sarcini, care ați văzut că fără multe polemici a fost aprobat. Sper eu în 2018 deja să demarăm acest proiect de Aceleași întrebări le aport și doamnei Ceban. Doamna Ceban, tinerile familiei, ce fac? Așteaptă? Stau chirie? La completarea domnului Ștefăniță, eu aș spune, fiindcă noi, consilierii municipali, am făcut tot posibilul ca să fie chișinăuienilor atât din capitală cât și din suburbii comod. S-au alocat 20 de milioane de lei pentru a procura autobuse, dar din cauza legii imperfecte a achizițiilor publice, nu am știut a cui buzunarii mai mari și noi au fost contestate acele achiziții și desigur că am pierdut aceste 20 de milioane și puteau și Trușeni și toate suburbiile să aibă autobuz. Asta e una. A doua, dacă a fost așa primar hapsin la conducerea primăriei ca chirtoacă, vă dați seama că în 2007 sau în 2009 ei au votat așa proiect de decizie ca cei ce ține de capitalul statutar al întreprinderilor municipale societăților pe acțiuni nu a fost transferat în bugetul municipal și iată noi la ultima ședință s-a aprobat de la Amica 4 milioane de lei trebuiau să fie apartamente și poate și în fiecare an vă dați seama că se putea la fiecare clădire, bloc locativ care se construiește să fie apartamente sociale cu un preț mai redus pentru aceste tineri familii. Ați fost martori în ultima ședință a Consiliului Municipal când vă dați seama că din luna septembrie domnul primar interimar Grozavu a emis dispoziții pentru perioada rece a anului și termoelectrica i-a așa permis, vă dați seama, că să nu execute, având regulamentul și decizia din 2016 pentru sezonul nou și dispoziția. Și oamenii au fost portați pe drumuri lunile octombrie, noiembrie, iact și decembrie. Nu li s-au făcut recalculările la agentul termic, cota partea apei, la deșeuri. Și vă dați seama că vine reprezentantul la termoelectrică în ședința Consiliului să ne impună părerea lor 500 de lei pentru fiecare apartament, fiindcă asta e mai ușor repus în programă și au mers automat programă decât să recalculez la fiecare apartament 40%. Și mulțumesc celor consilieri care au înțeles și au susținut ca să mergem în continuare, nu cum dorește termoelectrica, dar să le acordăm 40%. Altă întrebare a fost că noi ne-am propus, poate cu greu, abia la finele anului 2017 și pentru anul viitor, ca la tinerile familii, fiindcă noi toți știm ce înseamnă când se naște un copil în familie, cât cheltuieli sunt, ca să le acordăm un ajutor material în sumă de 2000 de lei, la nașterea a treilea copil, a patrulea, următorul și celorlalți copii din familii sociale vulnerabile și cel mai important este că pentru 2018 noi ne-am propus de acum 2 milioane de lei, fiindcă să începem de la primul copil în familie sociale vulnerabile, nașterea primul copil. A treilea merg mai departe în toate familiile, dar când e o mamă solitară sau aceste 2000 de lei chiar este foarte mult pentru dumnealor. Și de ce e că noi ne-am propus să continuăm aceleși aparate auditive, aceleși tonometri sonore, aceleși termometri, tot pentru cei nevăzători, este bine, este totul votat în bugetul în a doua lectură și toate programele care au fost începute în 2017 vor fi continuate și cred că noi la operări de modificări vom ajunge și vom și mări numărul acestor beneficiari. Principalul este că noi într-adevăr am găsit o conlucrare în Consiliul Municipal și am înțeles tot că asta facem nu pentru PR politica unei fracțiuni, dar e pentru factorul uman mai presus decât toate ce astăzi se întâmplă în societate. Sărăcie de acum predomină, vă dați seama ce se întâmplă și desigur că este bine să fim lângă cetățeni ca să-i oprim aici în țară, să nu plece familii tineri, să nu plece oamenii din țară, dar să-i avem aici. Eu consider că Chișinău este cel mai social din în raport cu raioanele Republicii. Noi aici se alocă indemnizații la căldură,
Aici asta se... eu am vorbit, 40%. Da, 25 de milioane sau cât acordăm noi din Fondul Social pentru susținerea populației, da, cei care au probleme. Dar Fondul Social, nu uitați că anul acesta el deja este hotărârea, legea votată, merge în agenție, va fi trece și mai departe. Înțeleg, dar până acum, dar oricum, o mare parte din Chișinău au beneficiat. Este fondul de rezervă a fost. La calamitățile din aprilie s-a făcut foarte mult, vreau să vă spun, s-au alocat bani atât agențiilor economice, când subdiviziunilor, la tuturor întreprinderilor municipale ca să scăpăm, dar vă dați seama în ce haos a fost și cum a direcționat și cum a dus lucrurile primarul Chirtoacă. El s-a pierdut și nu a făcut nimic. Până nu s-a implicat, absolut nu am implicat consilierii municipali. Vorbiți despre susținere, iată, chiar am găsit cifrele. Deficitul bugetar pentru anul următor constituie 290,6 milioane de lei. Da, în trecut a fost de 419 milioane. Deci, da. Spunem să deficitul este mai mic în raport cu anul bugetar 2017. Dar eu există cred că... surse reale de a-l acoperi, domnilor? Eu am spus de fiecare dată, ca să acumulăm resurse financiare suplimentare, noi trebuie să revenim la acea practică a licitațiilor funciare. Deci, cel mai ideal lucru ar fi ca înstrăinarea terenului municipal să aibă loc prin această procedură de licitație. Deci, eu dau un exemplu, doar între 2010-2013, din licitarea 3 hectare teren au venit în bugetul primăriei peste 60 de milioane de lei. Deci nu să revenim la această practică și acest deficit bugetar să fie acoperit din aceste licitații funciare. Plus, am menționat la începutul acestei emisiuni despre 1000 și ceva de proiect decizii. Am spus de arendă și chiar și oamenii care au problema de privatizare terenului adiacent, de ce nu s-o facă așa cum o face prin prisma legii, respectiv se acumulează banul la buget. Iată, de aici noi putem... Domnul Ștefăniț, întotdeauna nodul Gordian a construit anume aceste licitații funciare. Funciarele, da. Da. Unii se învinuiesc pe alții când nu există transparență sau este mai puțin decât și-ar fi dorit. Dacă mă înșel memoria, chiar căutam aceste date, în ultima ședință s-a votat niște... S-a votat și trebuie să fie votate o mare parte. Ați fost și dumneavoastră cel care ați susținut. Evident, și eu m-am convins există, că... Există, aici vreau să ajung, transparență. Vă spun, ați fost convins toate că trebuie... proiectele decizii, în cele 1600, cu siguranță 100 sunt probleme. Iată, ele trebuie să fie depistate sau identificate aceste proiecte decizii cu probleme, care, așa cum am menționat în 2015, când am părăsit acordul pro-european la nivel de municipiu, când, de fapt, eu am constatat, mergând în sector, că erau proiecte decizii de privatizare a terenurilor municipale pe teritoriul de grădinițe, școli. Și evident că nu puteam să votez la pachet astfel de ilegalități. După 2015, eu am lucrat împreună cu juriștii, deci cu consilierii socialiști, în verificare. Dar noi am fost în sector, doamna Eugenie, cu colegii dumneavoastră, și am văzut foarte multe proiecte de decizii care absolut sunt legale, sunt oameni simpli care o viață locuit pe o adresă sau altă și își privatizează o sotă, două sote în fața porții, respectiv pentru amenajare, pentru întreținți, pentru folosință și aceste sau pentru autentificarea proprietății. Deci lucrurile astea trebuie să se întâmple de mult. Pentru ce noi să le ținem la murat acolo în sertarul secretariatului CMC? Ele trebuie să fie votate. Atrag atenția. Dar la pachet sau separat? Păi pentru că, nu, iarăși, acuzații sunt multe. Bine, pentru... Dacă e totul în ordine, au avizile comisiei, sunt verificate, lasă să fie și votate în ansamblu, dacă nu ne place cuvântul la pachet. Da? Dar eu, pentru a economisi timpul, da. Dar cu adevărat trebuie să fie verificate minuțios toate proiectele decizii. Când pentru ele mai sunt și cu probleme. Respectiv, ca să nu dăm consecințe grave și cu construcții ilegale în zone verzi, deci trebuie să fie verificate. Dar în rest am spus că de mult trebuiau să fie votate, respectiv banii să fie acumulați la buget și din acești bani să pornim proiectele investiționale. Că noi avem foarte multe probleme, spuneam mai sus că planul urbanistic general a rămas pe hârtie din lipsă de finanțe, el nu a fost implementat. Da. Deci noi din 2007 vorbim de strada Mesager, care vine ca alternativă pentru calea ieșilor, care va descărca transportul și ambuteiajele din orele de vârf în acest nod de perimetru. Respectiv, iată, anul ăsta am insistat ca să fie alocate 10 milioane de lei pentru a asigura conexiunea între strada Mihai Viteazu și respectiv strada Mesager. Ca cel puțin... Bine. Haideți să aflăm, doamna Ceban, licitații funciare.
Cum stăm la capitolul ăsta? Le votăm la pachet comisia? Sau le examinăm pe fiecare? Noi, fracțiunea Partidului Socialiștilor, nu este numai părerea mea, da. Este părerea fracțiunii și ceea ce a spus domnul Ștefăniță, vreau să vă zic că noi niciodată nu vom vota la pachet, niciodată nu vom vota funciare fără licitații. Eu înțeleg că sunt cetățeni de ani de zile care așteaptă, dar pentru asta, știți, eu cred că noi, consilierii împreună, toate fracțiunile, trebuie să-i învățăm a lucra sau, dacă nu pot lucra, să dea locul altor care vor veni și vor fi într-adevăr cu suflet pentru cetățeni. Fiindcă spuneți în dumneavoastră, când un pensionar este purtat pe drumuri, cum a zis, că nu poate privatiza lângă casă, dar dacă ați fost martor la ultima ședință, când pe noi au venit cu atâta asalt, ne-au luat angajații primăriei, vă dați seama că nu sunt bani pentru nimic, absolut. N-au fost bani pentru mame, n-au fost bani pentru invalizi, n-au fost bani, dar 9 milioane la soldul disponibil s-au găsit până la finele anului pentru a le acorda acele 3 salarii. Noi, fracțiunea socialiștilor, am putut să votăm aceasta și în martie și în mai, dar am insistat ca din liste să fie excluși acei șefi, conducători, practic, nu oameni simpli, acei care au avut direct tangență cu cetățenii, care au fraudat, care au făcut achiziții trucate, ca până la urmă să primească într-adevăr acești 3 salarii, acei care au un salariu foarte mic și nu mi-a fost foarte obișnuitor că s-a votat foarte clar în Consiliul Municipal pentru acordarea acestei 3 salarii. Și numai din motiv că fracțiunea Partidului Socialiștilor a solicitat ca să se acorde 3 salarii premiu, 3 salarii lunare și celor care strâng din urma celor nerușinați angajați a primăriei, a diferitor direcții, personalului auxiliar, dumneavoastră ce credeți că până la urmă proiectul de decizie a fost perfectat în așa fel, nu după stenogramă, cum s-a vorbit în ședința Consiliului, dar a fost așa perfectat de a bloca toată asta și nu le-a achitat la acest personal auxiliar, numai din motivul că această propunere a venit de la fracțiunea Partidului Socialiștilor. Și bine că eu am aflat la timp și am fost nevoită să merg ca prin dispoziția conducerii primăriei acești angajați să primească acești 3 salarii până la anul nou, fiindcă să se bucure și ei de 2-3 mii de lei, că nu mai este mai mult. Și credeți că de unde am găsit bani? Am luat banii de la indemnizațiile care au fost aprobate pentru activitatea zilelor de ședință a consilierilor municipali. Și vedeți că până la urmă noi putem găsi un numitor comun. La urmă, toți și președintele care a fost în ședință mi-a spus că e bine. Dar spuneți-mi, de ce trebuie să spunem totuși piedici când atunci vine o propunere de la o fracțiune sau de la fracțiune? Noi nu suntem fracțiune, da, noi suntem în opoziție ca partid. Dar asta nu înseamnă că noi, când am mers la alegeri sau la întâlniri cu cetățenii, am declarat că asta susținem, ce nu susținem. Au fost proiecte care noi le-am votat și cu Partidul Liberal, oamenilor. Am fost, dar pentru cetățeni. Și iată, asta este poziția mea. Nu este bine ceea ce ține de arendă, de dare în locațiune, de problemele funciare, trebuie de schimbat lucrurile radical în primării și numai atunci vor avea acces. Fiindcă urma ca acești cetățeni sau acești angajați a primăriei care s-au bătut joc de cetățeni atâția ani, nu cum poți un proiect de decizie să-l ții 8 ani? Lămuriți în dumneavoastră, vine eu sub tușă și plângeau acești oameni. Noi ce, sportăm o vină oarecare? Unde ați fost celelalte componența Consiliului? Doar ați fost, da, pentru asta. Domnilor, invitația regia ne spune că avem practic o minută la dispoziție. Eu am o întrebare de concretizare pentru ambii. Domnule Ștefăniță, colegii noștri din media, în special cei din domeniul de investigație, au făcut un top neformal, dacă vreți, în care primăria este prima la capitolul corupție. E așa? Eu... Ați auzit? Ați lecturat? Care e viziunea și cum se vede starea de lucruri din interior? În anul 2018 va cădea din acest top primăria? E deja început să cadă. Am spus că schimbările din luna aprilie-mai îndreaptă municipalitatea pe o cale corectă. Deci, eu am speranța că în 2018... această locomotivă administrativă va porni pe un plan concret cu proiecte concrete.
Deci este foarte important ca ceea ce am votat noi prin buget 2018 să fie executat, implementat. Doamna Ceban, cum și-a căpătat primăria acest top de corupție? Părerea mea este că corupția în primărie și în subdiviziunile primăriei este foarte mare, dar este mare în acela că au fost numiți șefi de direcții interimare toți pe apartenență politică. Și până când nu va fi schimbați conducerea tuturor subdiviziunilor, să nu mai avem după apartenență politică, să fie prin concurs angajați, atunci va fi strivită această corupție din primărie. Și vreau să vă spun că eu, ca reprezentant astăzi al fracțiunii Partidului Socialiștilor, suntem în ajunul sărbătorilor de iarnă. Vreau să felicit toți locuitorii municipalității cu acest ajun a sărbătorilor, să le doresc sănătate în primul rând, să le doresc răbdare, să le doresc pace în familiile lor, pace în țara, Republica Moldova, și fiți siguri că noi permanent vor fi aproape de cetățeni, vom avea grijă de ei și ne vom strărui la maximum ca să le soluționăm problemele cu care se confruntă zi de zi. Stimați telespectatori, atât a fost Reflector Analitic. Noi ne alăturăm mesajului de felicitare din partea tuturor concetățenilor noștri. Vă doresc o seară bună alături de Accent TV. Rămâneți alături de noi!